Bun găsit, dragi prieteni, la un nou webinar. Sunt Liviu Moldovan și voi fi, ca în fiecare zi, gazda dumneavoastră în acest periplu prin piețele financiare internaționale. Pentru început, neuitata avertizare în ceea ce privește riscurile. Instrumentele din categoria Forex și CFD sunt complexe și implică un risc ridicat de a pierde rapid banii din cauza efectului de levier. Motiv pentru care ar trebui să vă asigurați că înțelegeți cum funcționează CFD-urile și dacă vă puteți permite să vă asumați riscul ridicat de a pierde bani. Asigurați-vă că înțelegeți pe deplin toate riscurile implicate. Tranzacționarea Forex și a CFD-urilor este o activitate riscantă. Și în acest context, această prezentare video nu ar trebui să fie considerată drept un sfat sau recomandare de a investi, reprezentând doar opinia personală a moderatorului. Deci nu există recomandări de vânzare, de cumpărare și așa mai departe. Această prezentare video are un caracter informativ și educațional. Pentru mai multe detalii, vă invit să consultați site-ul Admiral Markets. De ce să tranzacționați prin sau cu Admiral Markets? Dintre toate, o să vă prezint două argumente. Cele mai bune oferte pe indici, pentru DAX 30, un spread tipic de doar 0,8 puncte în timpul programului principal de tranzacționare, iar în ceea ce privește piața Forex, un spread tipic de 0,6 pips pentru perechea euro-dolar, fără comision pentru conturile Admiral.Markets și Admiral.MT5. Și intrăm acum în tematica propriu-zisă. Bun. Contrar așteptărilor, să spunem, sau estimărilor pe care le-am fi putut face azi noapte sau azi dimineață, avem verde pentru piețele vest-europene, cu indicele DAX 30 din Germania plusând cu 0,5%, ușor în teritoriu pozitiv și Parisul, 0,44% pe plus Italia. Rămânem în cadrul piețelor de capital, schimbăm continentul. De asemenea, Wall Street-ul în teritoriu pozitiv, vedeți aici, deși avem o lumânare foarte adâncă în jos, corpul este gol, deci avem tranzacționare pozitivă față de referința sesiunii precedente pentru indicele Dow Jones, dar și pentru indicele S&P 500, care plusează cu 0,3%, aproape 0,4% pentru Nasdaq Composite de tehnologie. Ok, ce am văzut cu acea lumânare pentru indicele Dow Jones, vedem cumva în oglindă pentru cotația barilului de petrol, care, doamnelor și domnilor, scade acum la nivel de țiței WTI cu peste 1%, 0,6% pentru Brent. Aurul, de asemenea, cu un spike și acum scade, dar marginal, până în 0,1%. În ceea ce privește situația dinamică din piața Forex, vedem o continuare de ușoară întărire a dolarului cu 0,2% în raport cu euro, moneda unică europeană, lira sterlină pe zero practic, iar vreau să vedem și imediat la nivel de, da, câștigă și în raport cu yenul japonez 0,24%. Ok. Să ne luăm pe rând. Ce s-a întâmplat, de fapt? Și avem două elemente importante care nu au legătură. Și
Asta, acest lucru explică destul de mult. Păi, avem momentul din noaptea precedentă, când Iranul, se pune un M15 aici ca să putem, ca să putem vedea, undeva spre miezul nopții, da? Puțin înainte de miezul nopții, avem un atac al Iranului prin rachete asupra câtorva baze militare situate pe teritoriul Irakului. Da? Și spunând dânsii că a fost un succes și că au murit 80 de militari americani și cu tare. Bun, ok. Motiv pentru care am văzut această sâșnire, să-i spunem, da? O creștere de 4%, nu? Pentru barilul de țiței. În WTI sau Brent au mers împreună, da? Și am avut $65, $65.6 pe baril pentru WTI. Ne aducem aminte că nu a trecut foarte mult timp de când aveam $65 pe baril pentru Brent. Sau, mă rog, o zonă consistent sub $70 pe baril. Ok, și ce a urmat? Evident că acest spike de aici, repet, suntem pe graficul M15, acest spike de aici a coincis cu spike-ul în jos pentru futures și piețelor de capital. Și vedem acest minim al indicelui Dow Jones. Revenind însă la barilul de țiței. Am văzut după aceea că tot ceea ce câștigase, da, a pierdut, iar undeva în jurul prânzului chiar a trecut pe minus cotația. Acum este într-o ușoară revenire. Păi, de ce să fi crescut inițial? Sigur, când auzi, e clar, Iranul a trimis rachete, bombardează bazele militare ale Statelor Unite pe teritoriul Irakului, e clar, începe războiul, stai să vezi ce nebunie se naște de aici. După care afli că Iranul s-a ținut de cuvânt în sensul că a atacat baze militare americane. Nu populație civilă, nu acte teroriste, nimic de acest gen. În urma faptului că Statele Unite au trimis acele drone care l-au ucis pe generalul terorist iranian Soleimani, e clar că și Iranul trebuia să răspundă cumva, nu neapărat ca să intimideze Statele Unite, cât să trimită un mesaj politic propriilor cetățeni, nu? Care ieri s-au înghesuit cu milioanele la funeraliile respectivului general. Așa a venit și președintele Rohani, care nu are absolut nicio putere aproape în povestea asta. Deși este președintele Iranului, nu. Parte de conducere militară și parte de conducere religioasă, da, cu Ayatollahul Khamenei, dacă pronunț eu corect, dânsii dețin puterea. Deci vine președintele și spune, este limpede că nu o să cedăm în fața Statelor Unite. Da, clar, mesaj politic intern. Ok. Și a venit apoi și declarația lui Trump, imediat, și ce ne spune? Vedeți pe ecran. All is well. Toate în regulă. Nicio problemă. Au trimis din Iran niște rachete către două baze militare de pe teritoriul Irakului. O să vedem, calculăm acum ce pagube și dacă au fost răniți, morți, ceva de acest gen, o să socotim, so far so good, da? Gata. Deci nu, e clar că nu a fost intimidat și a zis în regulă, Iran, am înțeles că ai răspuns, rămânem ca până acum. Statusul fiind, nu dorim război, da? Venind, dacă vreți, în întâmpinarea și în
confirmarea mesajului trimis de Teheran, emis de Teheran, citez, nu căutăm o escaladare a conflictului sau război, sau începerea unui război, dar ne vom apăra împotriva oricărei agresiuni. Ok, deci ăsta este statusul. Bun, vreau să vă mai arăt ceva. Și mergem, putem merge la imediat la cel de-al doilea, cea de-a doua temă, da? Deci spuneam că sunt două aspecte, da? Asta este, am pus eu aici pe hartă, una din bazele care au fost atacate. Au fost două, aceasta și una situată la Irbil. Păi, asta e Iranul, asta este baza, da? din Irak. Nu știm de unde au fost lansate rachetele. O să vedem. Ceea ce vreau să vă arăt aici este locul cu, să spunem, importanța maximă în această ecuație. Strâmtoarea Hormuz, aici are, aici este situată. Este locul pe unde se scurg, în ghilimele spun, aproximativ 21 de milioane de barili de produse petroliere în fiecare zi. Deci 21 de milioane, care reprezintă aproximativ, cred că sunt datele pentru 2018, dar n-au făcut prea mult în 2019, care reprezintă aproximativ 21% din total, în totalul consumului la nivel planetar. Da? Deci 21 de milioane de barili, din care trec pe aici, da? Prin această strâmtoare. Dacă vine Iranul și face, să spunem, o blocadă aici, vă dați seama, a cincea parte din cantitatea de țiței, produse petroliere și așa mai departe, dispare din piață. De asta a condus membrii OPEC astăzi să vină cu declarația, dacă e, o să suplimentăm noi producția, dar nu vă bazați numai pe noi, că nu putem face chiar așa minuni. Ok. Aproximativ 70% din ceea ce trece prin această strâmtoare, prin această locație, se duce, are ca destinație Asia, China, India, Japonia, Coreea de Sud și așa mai departe. Deci o întreagă regiune de acolo, în special China, ar putea fi afectată. Ok, cel de-al doilea aspect. Asta v-am spus ca situație, da? Și contextualizare. În plus, ce am mai văzut în acest context, un analist de la Bank of America, de fapt șeful diviziei de mărfuri și produse derivate, declarând pentru CNBC că în cazul în care se va institui un blocaj aici, în această strâmtoare, cotația barilului de țiței ar putea crește cu 20 până la 40 de dolari. Ceea ce înseamnă că ne apropiem de 100 de dolari pe baril. Ne putem apropia. Mă rog, în ipoteza dânsului. O să ne uităm eu pe grafic, vreau să vă mai arăt un lucru. Cel de-al doilea aspect. Cel cu avionul ucrainean, care s-a prăbușit la scurt timp după decolare. De unde a decolat? De la Teheran. Unde se ducea? În Ucraina, care e sus aici, da? La Kiev. Da? Deci cam asta ar putea să fi fost cumva traiectoria. Bănuiesc, nu știu. Dar oricum, unde a avut loc atacul? Aici. Nu știu dacă nu cumva, prima idee la care te poți gândi, nu cumva din greșeală vreo astfel de rachetă destinată bazei militare a atins repede din greșeală avionul. Te poți gândi, nu? Te trezești dimineața la 8, ce afli? Că Iranul a trimis rachete către bazele militare americane din Irak și că a căzut un avion ucrainean. Tot în Iran. După ce a decolat de la Teheran. Logic, nu? Te gândești. Însă, există o diferență de aproximativ 6 ore. Atacul a fost lansat, ați văzut și pe grafic, undeva în jurul miezului nopții. Avionul s-a prăbușit, din ce am înțeles, undeva la 6 dimineața. Deci, dată fiind această diferență, e clar că sunt două evenimente total distincte, nu au legătură și, știu, dacă vreți, și o posibilă explicație asupra faptului că această
cotație, da, a barilului de țiței și a tensiunilor din piață nu au continuat. Da? Deci acea creștere a fost corectată, să spunem. Da? Bun, și acum suntem iarăși pe minus, ba chiar am accentuat scăderea. Este limpede, revenind la partea de grafic, este limpede că toate aceste spike-uri de aici și acest spike imens din această noapte a fost cauzat și de faptul că liquiditatea pe care era mai redusă și adâncimea pieții, logic, mai mică. Și atunci, toate acestea, în opinia mea, toată această zonă de aici, de sus, cu aceste... Parcă sunt niște... Asta ultima din sesiunea, dar parcă e o Andreea așa în sus. Deci toate acestea ar trebui să fie considerate, în opinia mea, drept false breakout. Deci încercări nereușite, nefericite de a străpunge zona aceasta de 63 de dolari pe baril. Deși sunt încă situația nu este foarte limpede, eu ce am spus au fost parte din scenariu și din supozițiile mele cu detensionarea, cu au căzut la pace, mă rog, ghilimele spun. Cele două națiuni să nu declanșeze război și așa mai departe. Și uitați, cotația nu confirmă escaladarea unui conflict, deci confirmă ipotezele emise. Și cele ce am discutat, inclusiv sesiunea de luni. Ok. Acum să meargă să corecteze până 60 de dolari. Țițeul WTI poate un pic exageră, cine știe, dacă o să vedem datele despre stocurile de țiței crescând foarte mult. Pe Wall Street să vedem, spike la fel, creștere, ar trebui ignorat, pur și simplu. Zona aceasta ar trebui ignorată, ștearsă cu guma de pe grafic. O să văd ce influență a avut asupra indicelui S&P 500. Supra indicatorului, da, aici pe ADX s-a simțit acest lucru, plus DX venind, coborând, venind foarte aproape de minus DX. Directional Movement Index, mă rog, intensitatea trendului dată de acest indicator, respectiv linia albastră fiind în scădere, deci o lipsă de trend. Ok, aici situația este un pic mai albastră, să zic așa. Ceea ce m-a surprins, dacă am văzut revenire pe piața de capital de la cele minime, iar cotația barilului de țiței chiar fiind sănătos, să spunem, în teritoriu negativ, ceea ce cu peste 1%, da? Ceea ce mă surprinde este faptul că nu vedem o corecție la nivelul cotației aurului. Sigur, a făcut un spike, da? Dar e practic pe zero față de minus 1%, minus 1,1% pentru barilul de țiței. Și alura, în fine, un pic schimbată, să zic. Ușor pe minus, nu, cam la fel, ușor pe minus, tot așa în jurul prânzului, când a fost și barilul de țiței trecuse. Da, deci traderii sunt un pic desincronizați, să spunem, traderii din de pe petrol cu cei de pe aur. Cei de pe aur, de pe gold, par să fie ceva mai pesimiști în ceea ce privește aplanarea, să spunem, conflictului geopolitic. Pe parte de euro-dolar, ne-am îndreptat către zona de suport. Cred că ar trebui mai degrabă să mut eu asta așa, cumva. Suport. Suntem pe minimul sesiunii aproape de această linie de trend, care s-a dovedit a fi suport. Repet, pe o întărire a dolarului. Am avut... astăzi, date despre
Piața forței de muncă, maximul ultimelor 8 luni pentru raportul ADP, la 202.000 de noi joburi pe care economia le-a creat, economia americană le-a creat în luna decembrie, peste estimări, și asta alimentează, dacă vreți, un fel de speculație sau semi-speculație în piață, cum că pe ultimul trimestru din 2019 PIB-ul economiei SUA ar putea să fi crescut cu peste 2%. Pe date bune și de la ISM și de la uitați, ADP-ul, raportul ADP de acum și din deficitul balanței comerciale și așa mai departe. Deci asta este o veste bună. Vineri, și acum mergem să vedem, vineri o să vedem raportul non-farm payrolls, 164.000 estimări. Rata șomajului rămâne undeva la 3,5%, tot așa, pe estimări. O să avem astăzi datele despre stocurile de țiței din Statele Unite. Ne așteptăm la o scădere cu 3,5 milioane de barili. Venim după o scădere de 11 milioane de barili. Deci, minus 3,5 pe stocurile de țiței pentru săptămâna trecută. Bun, în mare, cam despre asta a fost vorba. Nu cred să fi uitat vreun aspect. Dacă este, o să-l acoperim în webinarul de mâine, la care vă aștept să participați. Și înainte de finalul propriu-zis, pentru cei care nu au apucat să vadă acest webinar de la început și doresc să urmărească înregistrarea, o vor putea găsi puțin mai târziu pe canalul nostru de YouTube, la care vă invit să vă abonați. Aveți datele pe ecran. Atât pentru astăzi, sunt Liviu Moldovan. Vă mulțumesc pentru participare. Ne reîntâlnim mâine la aceeași oră.